astăzi actuală este și lumea este iritată și enervată, că nu se face, că nu se spune, că nu știu ce acolo. Dar iată, când este la prezentare, poate un pic ușor, așa, mai puțin este. Aproximativ, cum am apărea noi în fața colectivului pedagogic? E la combaterea corupției? Dacă da, cum? Cum ar trebui să acționeze o persoană care observă un act de corupție la școală sau în comunitate? Cât de important crezi că este să se discute despre corupție și mijloacele de combatere a acestor? Ca să știm foarte bine că ni s-a explicat, ni s-a dus la cunoștință tipologia corupției. Și, de exemplu, aici noi putem să utilizăm metoda de AMAT sau clustering.